E o mare bucurie să vă pot spune că avem tehnologie românească premiată aici la SIS 2026. Salut, Cornel! Salut! Ne-ați spus despre Lumen, suntem la Lumen, nu puteam să ratăm și suntem la micuțul stand, dar inimos al celor de la Lumen și avem și device-ul aici și avem și, iată, premiile frumoase. Asta este probabil cel mai important, un premiu pentru inovație de la cei de la CES, însă USA Today, cei de la Nvidia care v-au recunoscut în programul lor de startup-uri și zim de asta. Ați primit și un cec? Da, am primit, avem bani să ne întoarcem în România, avem bani de bilete de întoarcere. Pe scurt, am câștigat premiul CTA Foundation, practic premiul de pitching al CES-ului. Au fost sute de startup-uri înscrise, într-un final una singură a câștigat cea mai bună prezentare pentru tehnologie de accesibilitate. Aceea am fost noi, pentru prima dată că România câștigă și un Innovation Award și pitching competition-ul, deci da, a fost un CES de succes pentru România. Hai să vedem totuși pentru ce au câștigat, da? Îi lăudăm de la început, dar trebuie să vă arătăm. Probabil că ați auzit despre Lumen. Dacă n-ați auzit, fă un elevator pitch, că acum ești antrenat. Sigur, 300 de milioane de persoane cu dizabilități vizuale, dar dacă ne uităm ce soluții folosesc aceleași două soluții de mii de ani. Folosesc bastonul alb și folosesc câinele ghid. Și câinele ghid e o soluție superbă, dar un singur câine ghid pe perioada vieții ajunge la $200.000. Și sunt foarte puțini. În România, la 85.000 de persoane cu dizabilități vizuale, avem doar 21 de câini ghid și la nivel mondial sunt doar 28.000 de câini ghid la 300 de milioane de persoane ce ar putea beneficia. Cum rezolvăm asta cu Lumen? Am luat tehnologie de condus autonom și am creat o mașină de condus autonom, dar nu una care conduce pe drum, ci una pe care o ții pe cap și te ghidează. Practic replică ceea ce un câine ghid face. Dacă un câine ghid te trage de mână pentru a te evita de obstacole și în siguranță, la fel și ochelarii. Dar nu te trag de mână, ci te trag de cap. Simți haptice în zona capului, cum te trag, cum te ghidează în jurul obstacolelor, cum te țin pe trotuar, cum te ajută cu o trecere, dar este o mașină cu condus autonom pe care poți să o ții pe cap și este prima din lume care poate să facă asta. Deci mașină de condus autonom cu picioare. Da, de fapt nu, tu i-ai adus picioarele, el doar zice în ce parte să ia picioarele tale. Am adus două picioare, mă faci condus autonom? Haideți să o facem. Haideți, așadar, luptăm pentru autonomie, da? Perfect. Sunt 2 minute de tutoriale pe care trebuie să le faci. Așa. Hai că a fost simplu, să le pun pe cap. Device-ul să te învețe cum să-l folosești, o să vorbească cu tine și de toate. Da. Bun. Hai să pun un pixel. Bun. Sper că nu-i prea strâns. Hai să găsim tutorials. Așa, tutorials. Device-ul să te învețe, doar ascultă. Ok. Și după ce înveți, o să te legăm la ochi să dăm drumul pe aici. Adică ai de gând să mă trimit legat la ochi? Pe aici, e sigur? 3000 de oameni au făcut-o. Ok, acum fac tutorialul și acum simt că niște degețele foarte fine care mă mângâie pe frunte. Te-am întrebat dacă simți vibrațiile, o să confirmă pentru tine că le-ai simțit. Da, am simțit. Ia să vedem, deci dacă e o urgență, te trage un pic înapoi. Acum, practic, dispozitivul vorbește cu el și prezintă diferite funcții ale lui. Noi nu auzim pentru că sunt difuzoare direcționale audio poate un pic, dar noi așa reușim să facem utilizatorii să învețe cum să-l folosească fără suport din partea nimănui. Deci îți tradus în toate limbile și poți să auzi efectiv să înveți să-l folosești și chiar mai mult device-ul se calibrează acum pe capul lui și pe modul în care reacționează. Ok. Acum să confirm că tu stai în picioare doar. Sunt de picioare. Aici trebuie să te învârți până simți vibrația pe centru. Și când simți vibrația acum? Așa. Da, am simțit aici. Perfect. Practic acum se calibrează după mine, nu? Da. Asta face. Ok. Să mai fie una scurtă acum și după aia scot ceva interesant pentru tine. Urmează partea amuzantă. No worries. 3000 și de oameni au făcut asta, nimeni nu s-a lovit vreodată, nu fi primul. Bazează-te pe mine dacă vrei să stric ceva. Da. Bun, eu o să fiu ultimul tău tutorial. Dacă vibrația este în mijloc, înseamnă că poți să o iei înainte în siguranță. Dar să zicem că nu e pe mijloc, se mută undeva aici, te oprești, te învârți până când e în centru și după aia urmărești. Tot timpul scopul e să ții vibrația pe mijloc mergând către asta învârtindu-te. Ok, Cornel, bine. Facem foarte, foarte simplu, luăm un test foarte simplu, dar nu am încredere că îți închizi ochii, așa că o să te leg la ochi. Așa că hai să facem felul următor, tu ți-o pui pe ochi și o conectezi în spate pentru tine. Bine. Știi cu ce seamănă astea? Da. Știu. Și Nu la ce te gândești tu, ci cu... Da, să dau drumul. Alea lui Nicolas Maduro? Ok. Asta e o recomandare să nu fii fix în față, că o să tot încerce să te ocolească pe tine, pe el de tine. Ok. Asta pentru cameramanul tău. Și acum unde te... Așa.
Și folosește vibrațiile. Urmărește, ține mâinile jos, fără probleme. Device-ul spune narrow pentru că e destul de îngust aici, poți ignora asta. Cât timp le urmărești, o să mergi într-o direcție bună. Hai să vedem unde ajungi. Deci în momentul ăsta urmăresc niște vibrații pe frunte, constante, care îmi spun, în urechi aud narrow, dar pe frunte încerc să centrez locul unde simt vibrația, nu? Corect. Și cât timp faci asta, exact, tocmai te-au ocolit de un grup de oameni. Habar n-am ce ocolesc în momentul ăsta, dar simt că muncește din greu, pentru că e multă lume în jurul meu, nu? Da. Deci este foarte trippy senzația. E prima dată când mergi legat la ochi? Printre sute de oameni undeva într-un târg? Mă gândesc că da, că nu cred că ai multe ocazii. Ține da. mâinile jos, fără probleme. Bine, cum zici. Nu mai vibrează? Acum vibrează din nou, pot să mă mișc. Ghici cine s-a pus în fața ta. Cineva se joacă cu tine, te las pe tine să ghicești cine e. E cineva cunoscut? Da. E de treabă? Nu știu, tu l-ai angajat. Am senzația că am ajuns destul de departe. Mai mergi câțiva pași și o să afli în curând. O să tot auzi narrow, e calibrat acum pe o distanță foarte largă, trebuia să-l calibrăm noi mai îngust. Practic dacă vede un pasaj care e mai îngust de 3 metri, zice narrow, dar aici totul e mai îngust de 3 metri. Corect. Și cât de îngust poate să fie pasajul? 80 de centimetri. 80. Ok. Ai idee unde ești? Cred că sunt undeva prin Las Vegas în momentul ăsta. Hai să afli. Hai să vedem unde am ajuns. Uite în spatele tău. Ai ocolit toți oamenii, ai venit încoa și ăsta este al tău. Foarte, foarte tare. Foarte tare. Trebuie să recunosc că este prima dată când testez produsul finalizat și e un moment de piele de găină. Bravo, Cornel. Mulțumim mult. Bravo, Lumen. Mai mult data nu am să vă zic. Pur și simplu sunt speechless în fața unei tehnologii care chiar funcționează. Îmi tot zice Nero acum că sunt înconjurat de oameni, poți să-l oprești. Dar, sincer, este o senzație foarte simpatică când îți vibrează pe frunte, îți faci un pic de masaj așa, te și relaxează. Ai senzația că dacă îți pui asta, pe măsură ce începi să urmărești vibrația, prinzi un pic cam multă încredere. Avem nevăzători care aleargă și vom publica un video în curând. De asta mi-era teamă să te întreb. Jogging cu masca pe ochi. Nevăzători deja o fac, n-au nevoie de mască, bineînțeles. Dispozitivul este mai rapid decât un om poate reacționa. Singurul bottleneck din acest sistem ești tu. Device-ul e mai rapid decât tu poți să reacționezi la el. Și în curând lucrăm la deja prima persoană nevăzătoare din lume care a putut să facă hiking pe cont propriu, fără să cunoască traseul. S-a întâmplat cu un dispozitiv de genul acesta, adică al nostru. Prima persoană care a făcut shopping într-un supermarket mare, nevăzător, fără niciun fel de asistență, s-a întâmplat cu un astfel de dispozitiv. Și mai dau așa un fel de hint despre viitor. Am întrebat undeva la 100 de nevăzători dacă mâine ar vedea ce ar face, ce ar încerca. Vreo 60 dintre ei ar spune că ar încerca să conducă, dar mă opresc cu aici cu a spune orice mai mult, pentru că poate ceva este în lucru. Poate. Foarte, foarte tare. Îți vând un pont. Mai sunt niște oameni acolo cu un scaun cu rotile, cu radare jos, da? Și care se conduce și el autonom. Da. V-am spus că viitorul sună bine pentru persoanele cu probleme de mobilitate sau cu dizabilități. Eu cred că ritmul ăsta, să ai o dizabilitate, ajutat de tehnologie, o să te facă enhanced. Mă simt ca un om liliac. După experiența cu Lumen, poți să zici că ești liliac, poți să vezi în întuneric. Asta vede și în întuneric. Corect. Vede în afara spectrului care un om vede, ceea ce înseamnă că poate să vadă informații unde un om nu ar vedea în mod normal. De aceea am anunțat chiar acum, în urmă cu un an, chiar aici, acum fix un an, am semnat un contract cu Pentagonul. De și asta e cam tot ce pot să spun. De asta mi-era teamă. Începe să devină interesant. Am văzut niște filme cu niște căști. Oh boy! Foarte tare încă o dată. Felicitări, Cornel. Felicitări, Lumen. Dacă vă place ce ați văzut aici, aruncați o privire și pe site-ul lor. O să vă las un link în descriere. Arătați-le drag. Spune-ne cât costă și înțeleg că prioritizați piața din România. Da, a început deja în piața din România, avem un număr foarte mare, vorbim de peste 1500 de precomenzi în România. Prețul dispozitivului este undeva în jur, aproape de 10.000 de euro pentru prima generație, se apropie acolo. Din nou, concurentul este un câine ghid care peste viață ajunge la 200.000 chiar în unele cazuri, dar întotdeauna lucrăm să-l facem mai mic, mai bun și mai ieftin. Și asta este viitorul lumii. Cu siguranță. Un startup foarte valoros care pleacă din România și poate, iată, să schimbe lumea.
Și încă o dată sunt foarte, foarte bucuros că am apucat să vedem chestia asta împreună aici la CES 2026. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Și data viitoare să vă fie numai bine. Cornel, încă o dată mulțumesc! Mersi mult! Dacă a stat alături de noi până la final, trebuie să fac o mențiune pentru sponsorul nostru gb.ro. Nu avem încă Lumen pe Gadget Boutique, dar acolo avem încărcătoare cablu și tot felul de gadgeturi pe care le vânăm în astfel de locuri, cum este CES 2026. Dacă ai nevoie de un cablu de calitate, un încărcător sau alte gadgeturi interesante, cum ar fi accesoriile pentru creatori de la SmallRig sau poate vrei niște medii de stocare de la Lexar, ai aici de desubt sub video pe YouTube niște linkuri directe sau poți să intri chiar tu pe www.gb.ro. Gata, pentru astăzi mă opresc aici. Ne vedem data viitoare. Numai bine!